Cu ce să încep? Ce trebuie să cumpăr pentru început? Pentru început avem nevoie de o pipă, un futac sau companion, un pachet de perii pentru curățat pipa, o cutie cu filtre pentru pipă și, bineînțeles, o cutie de tutun pentru pipă. Ce pipă este recomandată pentru început? Material, model, formă. Materialul pipei pentru început este preferabilă o pipă confecționată din briar. Briarul este o rădăcină a unui arbust ornamental. Este un lemn cu densitate mare, care se aprinde foarte greu, rezistă la temperaturi mari și este ușor de prelucrat prin procedee mecanice. Are o textură care, în urma prelucrării, lasă o suprafață cu un model foarte interesant. Forma pipei este foarte importantă pentru început. Pipele pot să fie clasificate după forma lor, ca fiind drepte sau straight, da? Half bend sau jumătate curbate și full bend sau curbate foarte mult, curbate total. De preferat sunt pipele jumate curbate și full bend, asta din motivul că avem un control vizual foarte bun la aprinderea tutunului în pipă. Aprinderea tutunului în momentul fumat este foarte importantă. Este important să avem un control asupra suprafeței bolului în care vom aprinde tutunul și, după cum se poate observa, controlul este mult mai bun la pipa bend sau full bend decât la pipa dreaptă, unde nu observăm zona de aprindere a tutunului. Cu privire la grosimea pereților bolului, ar fi foarte interesant acest subiect de discutat, pentru că e bine să evităm pipele cu pereții subțiri, cu pereții bolului subțiri, și pipele cu pereții bolului foarte, foarte groși. Da? Ideal este ca pereții bolului să fie de dimensiune medie. Aceasta pentru că fumul, din câte știm, fumul pipei, rezultat din fumată, este foarte, foarte fierbinte. Prin pereții bolului pipei putem să ne dăm seama cât de încinsă este pipa și când trebuie să ne oprim din fumat. Pentru început ar trebui aleasă o pipă cu locaș pentru filtru. Acesta este la desfacerea muștiucului de bolul pipei. Este locaș pentru filtru. Vom discuta această chestiune în amănunt când vom discuta despre filtrele pe care le utilizăm la fumată. Cel mai folosit accesoriu în timpul unei fumate este companionul sau futacul. Acesta are 3 elemente. Da? Acestea 3 elemente sunt lingurița, bețigașul și tamperul. Tamperul este folosit la îndesarea tutunului în bolul pipei. Da? Lingurița este utilizată pentru a curăța pipa pe interior, iar bețigașul este utilizat în cazul în care canalele de fum se pot înfunda sau la afânarea tutunului care l-am introdus prea îndesat în bolul pipei. Un alt accesoriu obligatoriu de folosit la fumarea unei pipe sunt periile. Periile sunt alcătuite din fire de bumbac înfășurate pe o sârmă, în jurul unei sârme, și cu ajutorul acestor perii se curăță canalele de fum ale pipei și ale muștiucului. Bineînțeles că se poate utiliza alcoolul în curățarea acestor canale. Să discutăm câteva chestiuni legate de filtrele pentru pipă. Pipele pot să fie dotate cu locaș pentru filtru. În muștiuc există un locaș
în care se poate introduce filtrul pentru pipă. Apoi muștiucul se introduce în pipă. Aceste filtre au un rol foarte important și pentru început este bine să le utilizați. După dimensiunea lor, diametrul lor, filtrele pot să fie de 6 mm sau de 9 mm. Se poate observa diferența de diametru. De asemenea, după materialul din care sunt confecționate, pot să fie filtre din hârtie cu carbon activ sau filtre din lemn de balsa. Este un lemn cu porozitate foarte mare care ajută la reținerea umidității tutunului, rezultate în urma fumării tutunului în timpul fumatei. Filtrele din hârtie cu carbon activ pot fi utilizate, acestea, la maxim 4 fumate, cu condiția să fie lăsate la uscat între fumate, recomandat a fi folosite prin rotație. Cele din lemn de balsa pot fi utilizate la mai multe fumate până ce se observă îmbâxirea lor, moment în care nu își mai îndeplinesc menirea. Nu recomandăm ca aceste filtre de balsa să fie recondiționate în vreun fel, chiar dacă sunt spălate, ele nu își mai îndeplinesc funcția odată ce sunt îmbâxite. Unele pipe sunt dotate cu răcitor sau filtru metalic, așa zisul filtru metalic. Nu se recomandă a fi folosit, acesta nu este un filtru propriu-zis, el are rolul de a răci fumul, provocând condens datorită diferenței de temperatură dintre metal și fumul fierbinte. Este nerecomandat datorită faptului că efectul poate fi total opus celui așteptat, condensul produs ajungând în gura fumătorului și având un gust total dezagreabil, acru și înțepător. Câteva chestiuni legate de tutunul de pipă. Trebuie reținut că este absolut necesar a se achiziționa un tutun special pentru pipă. Într-o pipă nu este recomandat a se fuma alte tipuri de tutun, cum ar fi cel pentru țigări sau pentru țigarete. Ca minime informații pentru început, trebuie să știți că tutunurile de pipă se împart în două mari categorii, aromate și nearomate. 90% dintre piparii începători aleg tutunurile aromate. Alegerea unui tutun de pipă este strict personală. Ce trebuie știut este că tutunul nu trebuie să fie foarte umed și nici foarte uscat. Dacă este foarte umed, fumul rezultat în timpul fumatei este foarte umed și fierbinte. Îl recunoaștem când îl strângem între degete, tutunul, și firișoarele rămân lipite între ele. Dacă este foarte uscat, tutunul își pierde toată aroma. Îl recunoaștem când îl strângem între degete și scoate un sunet de paie uscate și se fărămițează ușor. Cam acestea ar fi informațiile minime de care aveți nevoie la începutul aventurii. Mai multe sfaturi și informații mai detaliate găsiți în cartea Secretele Pipei, vândută exclusiv pe site-ul nostru. Vă dorim să vă bucurați de liniștea și relaxarea oferită de arta fumării pipei. Fum rece.